Salutare prieteni, eu sunt Yogi, adică Alex, și lângă mine este tot Alex. Um, Astăzi o să vă prezint un nou joc, Last Chance Supermarket. Este un simulator în care trebuie să te duci la cumpărături și în primul rând nu ai voie să te bușești, să intri în altcineva. Bun, să trecem la treabă, să vedem cum este jocul și ce notă ar merita. Avem shopping list în partea dreaptă, jos a ecranului. În primul rând trebuie să cumpărăm 10 cărți de bucate. Să vedem, cred că aici. Da, am cumpărat 4. Și m-am bușit. Bine, începem din nou. Christmas, aici este aproape. M-am bușit iar. Bine, acum o să cumpăr totul la întâmplare. Bine, am cumpărat. Totuși. Da, și nu o să mai găsesc eu copaci de ăștia. Încă 2 mai ar mai trebui. Laptop, cookbook. Da, m-am bușit, bă, frate, mi-a ieșit fix în față, mă. Candle, cookbook, is... Să vedem, găsim ceva pe aici? Da. Înapoi. Mă enervează sensibilitate foarte ciudată la mouse. Am cumpărat, gata. Încă două, sper să nu le ia nimeni. Le-au luat, bă. Milk, mini, cookbook. La jucării, aici sunt jucăriile. Nu, mi-au ieșit în față. Nu, stai că nu era asta cu... Aici sunt cărțile de bucate. Am luat 2, deci mai trebuie să încă 2. Sper că nu e nimeni. Bine, am terminat și asta. 10 avioane de jucărie. Da. Lapte era în spate aici. O să audă ciudat. Am cumpărat câte 5 avioane. Bravo, m-a intrat în mine, fix în plin. Începem din nou. Xmas Light. Am cumpărat 2 și mai trebuie încă 1. Milk. Cumpărăm de toate. Da, iar a intrat în mine. Nu știu. Nici nu m-am uitat, da. Acum o să decid să mor și o să iau din nou de la capăt. Toy Truck, Orange Juice, Candle. Bine, am aici, sper. Olo, mamă, s-au bușit ei, între ei, ce bine. Bine că au rămas niște lumânări. Am luat încă 4. Da, dar nu le mai găsesc. Fuck. Orange Juice. Ne trebuie suc de portocale. Oare... Încă, uite, astea sunt. Încă 1. Câte, mai trebuie încă 2. Aoleu, era să mă bușesc. Sigur nu o să mai... Toi trag. Oricum, eu n-au nimic de la tine. Da, e extraordinar de enervat jocul ăsta. Candle, nu pot. Bă, nu știu ce-i pot, mă. Da, laptope. Milk. Uite cât milk e aici. Gata. 2 plăcinte. Nu. Mamă, cum am scăpat. Care mă plăcinta, bă, frate, că eu nu pot să le deosebesc. Printer. Trebuie. Ăsta e cuptor cu microunde, nu trebuie.
A intrat în mine. Aici, sigur, așa. Likes. Încă o coroană de aia de Crăciun sau cum pana mea se numește aia. Sper că nu ia fraierul ăsta. Le-a luat. Îmi trebuie 5 ceasuri. Eu sunt tipicare, iau de toate. Trebuie să mă duc la jucării. Mai găsesc ceva la jucării, dar... Oh. Mamă, câte trebuie să iau de la jucării de aici. E dificil și e enervant. Mai rău ca Flappy Bird. Da, frate, a intrat, uite ce e aici, a zis că e autostradă. Bun, începem iar. Bine, am luat 2. Candle, gata. Mamă, știi câte mai am? 6 cărți de alea, un laptop, un Roboman, l-am luat. Îmi trebuie 6 cărți de alea de gătit. Încă o carte de gătit. Ultima am luat-o eu. Bine, mă, și mai trebuie un laptop. Unul singur și am terminat. Unde sunt laptopurile? A murit, bă, să-mi bat pula, am intrat fix în ăla, în raftul ăla, păca mea și... Da, bă, le-am luat pe toate, bă, ești nebun. Ia uite, bă, intră ăștia în mine, raftații ăștia. Ce, că eu mai aveam doar laptopul ăla, bă. Da, și acum nu o să mai găsesc eu Christmas tree. Mini Christmas, frying pan, robo ceva, aici nu? La jucărie n-am nicio jucărie, nu? Aici, muffins. Motherfucker, bă, deci nici nu pot să mă uit că... Am luat de toate, știi? Am coșul plin de pe lângă. Să mor, nici nu știu. Trebuie să mai cumpăr încă un ceas. Mamă, bă. Gata, eu aproape am terminat cumpărăturile, îmi lipsește un singur lucru. Dar, practic, mă duc la casă, că nu văd că nu mai găsim. Gata, aproape am terminat. Pe aici. Pay this way. Mamă, știi câți bani am consumat? Din 26 de dale am cumpărat 25 de obiecte. Într-un minut așa. Banii care am consumat sunt vreo 5.000 de dolari, 18, 5.000 de dolari. Gata, sunt la meniu. Cam atât a fost și pentru astăzi. Nu uitați să vă abonați, să dați un like, un share pe Facebook sau pe orice altă rețea de socializare, ca să ne ajutați. Asta a fost și sărbători fericite! Da, cam atât și pentru astăzi. Nu uitați să vă abonați, desigur, din nou zic asta. Și o lăsăm pe data viitoare. Bye, bye!